Așa se face agricultura astăzi în România. Deci e de neimaginat. Și din contră, tu trebuie să-i ajuți pe oameni să se asocieze, dar nu forțat cum erau cooperativele înainte. Să facă cooperative, dar să le facă ei, din relațiile lor umane. Exact cum v-am spus mai devreme, cărarea între oameni este distrusă. Și atunci relația între oameni este esențială. Esențială este. Aici trebuie să ajungem. Pentru a face tot ceea ce ați spus acum, sunteți conștient. Cu aurul, am vorbit mai devreme, să scoatem aurul. E unul. Gazul. Austriecii, gata. Stop. Bineînțeles. Deci voi sugeți de la noi gaz și voi nu ne vreți în Schengen. Știți că dacă de mâine sunteți președinte și începeți să lucrați la un proiect prin care noi să devenim independenți, asta înseamnă că o să rupeți sau veți deranja și pe americani și pe